lansarea de carte, o carte de poezii, Peregrini în țara moților, scrisă de doamna Eva Maria Salvanu. Ne bucurăm foarte mult. Eu am emoții mari pentru că în această filială este prima lansare de carte și doresc ca totul să fie un tărâm de basm, pot spune, pentru că ne aflăm în casa cărților și cuvintele frumoase scrise în volumul de poezii aș dori să iasă așa pe aripi de fluture, cum s-ar spune, în zbor, în zare. Avem alături de noi pe doamna autor, doamna scriitor Eva Maria Salvanu și pe doamna profesor universitar, doctor Filofteia Repes de la Universitatea Internațională Danubius Galați. Îi las cuvântul ei să poată spune mai multe. Mulțumesc. Mulțumesc frumos. Eu am mai mult. Doamnelor și domnilor, distinsă audiență, dragule, este, să știți, o bucurie întâlnirea de astăzi. Este o continuare a întâlnirii, a evenimentului care a avut loc pe 24 octombrie la Universitatea Internațională Danubius. Acolo a avut loc, așa cum am menționat anterior, prima lansare a volumului de poezii Pelegrini în țara moților, autor doamna Eva Maria Salvanu. Poate vă întrebați de ce la Universitatea Internațională Danubius? Pentru că doamna Eva Maria Salvanu a fost absolventa, studenta și absolventa programului universitar de master Managementul Securității în Relațiile Internaționale, desfășurat la Facultatea de Comunicare și Relații Internaționale. Iar activitatea s-a desfășurat, a fost organizată activitatea sub cupola Centrului de Studii și Cercetări Danubiene și a Facultății de Comunicare și Relații Internaționale din cadrul Universității Internaționale Danubius. A fost foarte apreciată cartea doamnei Eva Maria Salvanu, nici nu se putea, pentru că și doamna ne-a făcut onoarea, bucuria de a fi studentă acestei universități. Trebuie să dau din casă și să spun câte ceva din CV-ul doamnei. Să știți că este medic primar neurolog pediatru la Spitalul Clinic de Urgență de Copii Sfântul Ioan din Galați. Este și asistent universitar doctor la Facultatea de Medicină și Farmacie din cadrul Universității Dunărea de Jos din Galați. Este scriitor, îndrăznesc să spun, nu? Scriitor cu state vechi. A publicat primul volum de poezii în 2000, după aceea a venit un volum de nuvele, Orașul. Doamna chiar a donat acestei filiale exemplare din aceste două cărți și acum vine în fața cititorului cu un nou volum de poezii. Trebuie să mai dau din CV-ul dumneavoastră, nu? Și să spun că sunteți membră a Societății Naționale a Medicilor, Scriitori și Publiciști și membră a Uniunii Internaționale a Medicilor Scriitori. Doamna este foarte apreciată în Galați, ce am căutat eu așa pe Google și ce am aflat de la prieteni și de la cunoștințe. Activitatea profesională foarte apreciată, o bună prietenă, ce să mai spun, o bună studentă. Noi ne-am bucurat, am fost onorați și suntem în continuare onorați. Trebuie să transmit din partea președintelui Universității Internaționale Danubius, domnul conferențiar universitar dr. Andy Pușcă. Felicitări, estimată doamnă, pentru efortul dumneavoastră. De asemenea, să transmit felicitări din partea directorului Centrului de Studii și Cercetări Danubiene, domnul conferențiar universitar dr. Ștefan Gheorghe, și, bineînțeles, felicitări din partea colegilor mei, cadre didactice ai Universității Internaționale Danubius. Cam atât despre doamna, probabil vom mai afla despre dumneaei pe timpul acestui eveniment. Vă mulțumesc și eu că ați răspuns invitației mele, invitației filialei Nechiță Văcărescu a Bibliotecii Metropolitane, invitației eroului de astăzi, doamna Eva Maria Salvanu, care a venit astăzi direct de la Galați, de la serviciu, la
acest eveniment. Vă mulțumesc și acum vă predau dumneavoastră microfonul, să spunem, să ne povestiți despre motivația versurilor, să ne povestiți despre dorurile, bucuriile versurilor și, ce știu eu, mai multe despre dumneavoastră. Încă o dată vă mulțumesc! Mulțumesc foarte frumos! Mulțumesc mult! Aceste versuri s-au născut de-a lungul mai multor ani. Am început să le scriu, deci aceste buchet de versuri din anul 2012, după mutarea mea în orașul Galați, de fapt din 2010, mă pregăteam pentru a mă muta, am schimbat locul și am extinde profesia. Atunci a fost momentul în care m-am decis să intru și în învățământul universitar și a fost un oraș nou pe care l-am descoperit cu oamenii lui, cu tărâmurile lui. Și se încheie la Deva, unde am fost într-o vacanță împreună cu copiii mei și a fost legat de un eveniment mai neplăcut, adică decesul unei persoane dragi. Și atunci ne-am gândit să ne reculegem la Deva și să ne adunăm gândurile și să dedic volumul unor mari personalități care s-au născut acolo și au adus multe bucurii și competență românilor. Și deci de aceea sunt versurile din diferite perioade. Este o poezie predominant, are o pregnantă latură socială, în care subliniez problemele oamenilor, în care nevoia de liniște, nevoia de a se regăsi pe sine este foarte importantă. Exact ce spunea și doamna avocat, că atunci când un om îl vezi că și-a rezolvat o problemă și zâmbește și și-a luat acea piatră de pe inimă, și poezia are un rol și terapeutic în sensul de a îl extrage pe om din mediul stresant și angoasant în care el acționează și totodată să ofere alternativa de a evada într-un spațiu frumos și aș reașeza gândurile pentru a reveni în realitate mai funcțional. Deci cam asta ar fi rolul poeziei mele. Așa, întotdeauna am scris cu acest gres al meu. Scriu de la vârsta de 10 ani. Și, cum spunea și doamna profesor, de-a lungul anilor am publicat mai multe volume, chiar și o carte medicală, Fistula Rahmetian, care sintetizează teza mea de doctorat în neurochirurgie, de a o facultate filologia sau comunicarea, engleză, spaniolă la Universitatea Stilu, are 2 ani, și jurnalistică la Babeș-Băie, unde am făcut tot doar 2 ani, dar n-am reușit să închei aceste facultăți. Și masterul în relații internaționale, așa, pe mine mi-a cimentat așa o încredere în mine, că am reușit să termin și de partea aceasta un program de studii, să fiu certificată pe un program de studii în ceea ce privește comunicarea. Și ceea ce pentru mine a fost foarte important și ne-a invitat să publicăm în revista Universității Danubius și iar la Universitatea Danubius este un laborator unde se adună multe creiere și care reușesc să construiască lucruri frumoase. Asta m-a determinat să merg înainte cu universitatea, care parcă simt că studenția încă nu s-a terminat. Felicitări! Poate dorește cineva să recite poezie? Patrick. Patrick este un cititor fidel, pot spune că a crescut în bibliotecă. Pașii. Pașii. Sunt pașii tăi șoptiți ce aud dincolo de muzica surzitoare. Sunt mâinile tale pline de dor ce se poartă jucăuși cu cuvinte. Ești zumzetul leneș al gândurilor mele, ești clepsidra care transformă nisipul în apă. Vipere surprinse vin ție, mie, cu venin să aducă slavă. Ceasul topit, camera lui Dali și tot restul întotdeauna, după pași
sărbătorile mici te exprimă gestul. Acum, doamna scriitor poate spune dacă a fost la înălțime sau... Da, a încercat să deslușească și trecerea timpului și a pus accent pe acest, să zic, castel al lui Dali. De fapt, era trecerea timpului și ceasurile lui Dali. Ținând cont că este la prima citire și nu a exersat înainte poezia, pentru vârsta lui a citit, da, bine, foarte bine pot spune. Mulțumim, Patrick. Alina? Pentru mine este o plăcere să deschid cartea Danei și mai ales când am aflat atâtea acum despre dânsa. Într-adevăr, ce pot spune, nu am avut cartea până astăzi, de asta nu știu ce poezie am să citesc, am să iau la întâmplare. Tu crezi că poți să desparți vântul de contrafurtună? Tu vezi că nu poți face lumea mai bună? Tu crezi în adins că focul întins, înscris în cuvânt? Tu cazi în abis când alții surâd. Tu crești pe o aripă de vis, dar somnul nu-ți mai ți este stare. Tu vrei din adins să cuprinzi tot din zare în zare. Tu sperzi sau disperi pentru o singură cale. Tu pierzi și câștigi în jocul lor nonșalant și fațarnic. Tu cânți sau colinzi și știi că timpul te cerne. Tu doar asculți marea șoptind. Nu te teme. Mai dorește cineva din Putem să citim? invitați să citească? Unde vreți să mă opresc? Unde se deschide? Dacă îmi permite să intervin, doamna profesor, doamna tuturor jurnalist TVR, alături de activitățile, a spune eu, a Centrului de Studii și Cercetări Danubiene, ne-am întâlnit la sesiunea de comunicări de la Corabia și membru, cred că asociat al Comitetului Român de Istoria Filozofiei, Științei și Tehnice. De la Academia Română. Da. Sună lung. Nici nu pot să mă uit în oglindă când au chestiile astea. Cum e vorba despre mine. Pentru prezență. Râuri. Cuvintele se vor preface în râuri. Literele îmi vor fi talismanul și noroc. Cosesc acasă iarba. Aș vrea mereu să mă întorc. Când drumul meu se va fi încheiat, vor crede unele ce-am spus, vor lăcrima la fostul meu surâs, vor înțelege trunchiat. Inscripționez copacii și drumul străbătut la stușe incomode cu tot ce-am văzut. Deranjez cu noile tangaje pe cei ce au urcat pe vasul meu, revin dramatic sau fiind ca și clepsitrele nisip, mari gânditori și titori în tot ce am citit. Sub colbul pe care zilnic îl străbat, sunt cărări ascunse care nu le știu și care vor fi aceia, curajoși puțini, să vină după râul unde stă ascuns al meu suspin. Doamne, cum s-a potrivit pe sufletul meu. Mulțumesc! Cred că nimic nu este întâmplător. Așa este. Dorit? Ajută. De vezi singurătate, tristețe în priviri, încearcă să încurajezi, să zăbăzești puțin. De vezi cum neputința adânc pe om îl umilește, încearcă și gândește în locul lui de fie. De vezi de ruta mare și nehotărâre în gest, tu ia-ți primul îndemnul, dar rămâi drept și modest. Dacă dorește cineva din prietenii doamnei doctor, doamnei scriitor, să spună câteva cuvinte, o cunosc mai bine, să aflăm ceva ce nu știm, ceva de suflet, ceva ieșit din raza scrierii, să spunem, așa, prieteni. Dacă îmi permiteți, Da, aș vrea da. eu să vă spun câteva cuvinte. Am cunoscut-o pe doamna doctor la Galați, eu fiind bucureșteancă. Primul om pe care l-am început de a scrie, dar de a scrie
articole științifice și ceea ce ne interesa pe noi. Iar în seara aceasta am avut ocazia să aflu și o altă latură, plină de emoție, mult mai profundă, prin acest volum de poezii, dar sunt convinsă că fără acest aspect nu cred că ar fi putut să fac această meserie cu atâta dedicație, pentru că doamna doctor a înființat practic neurologia pediatrică la Galați. Așa am aflat și... Cum s-a împletit latura artistică cu cea practică? Da. Poate ne ajută și de la Pitești cineva. Da, de la Pitești eu sunt colegă și prietenă cu Eva, ne știm de aproape 20 de ani. Pe lângă talentele ei de scriitoare, de medic, este și o mamă desăvârșită. Are 2 băieți gemeni foarte talentați și o fată și o nepoată. Deci mă cuprinde uimirea cât de mult poate să cuprindă Eva Maria Salvanu. Pentru mine este ceva uluitor. Deci, felicitări, Eva! Da? Colega mea, doamna doctor Adina Nicolae de la Pitești, a fost pentru mine mereu un model. Întotdeauna ne-am comparat activitatea noastră din cele 2 spitale, care sunt 2 spitale foarte mari și colective foarte mari și multe departamente, și m-a inspirat. A fost doamna doctor de la cursul de encefalografie de la Chimiscu și am rămas mereu apropiate și am fost în relații de vizită, mergeam cu băieții la vizită la acasă și am fost deosebit. Iar colega noastră, Diana Cioartă, este unul dintre cei mai buni tineri medici ai noștri din Galați, cu care ne mândrim, cu care școala din Galați se mândrește. Aflăm, cum s-ar spune, lucruri de suflet sau pentru suflet. Așa cunoaștem și noi mai bine omul din fața noastră, așa cunoaștem mai bine omul care ne-a călcat biblioteca și cunoaștem opera. Îi cunoaștem starea, îi cunoaștem trăirea, îi cunoaștem ceea ce a făcut-o pe ea să așeze în aceste pagini, aceste cuvinte frumoase. Sunt cuvinte pentru sufletul ei, bănuiesc, pentru liniștea ei, din ce am văzut eu, și le-am împărtășit cu noi toți în această seară și vă mulțumim. Vă mulțumim din suflet. Acum îl avem pe Patrick, se pare că dorește să citească o poezie. Iar, da? Să încurajăm tinerele. Cascade. Dacă apa ar curge invers, să nu mai cade în cascade. Dacă râurile ar urca și picăturile s-ar bucura altfel. Dacă pădurile ar crește din apă și râurile ar urca pe stânci. Dacă pomii ar putea să umble, ce ar fi atunci? Mărețe râuri îmbrățișează mănoase lungi. Asculți curgerea apei și simți pământul doar de sculți. Bravo. Ești încurajos, în seara asta ai fost încurajos. Doamna profesor, vă rog dacă vreți să spuneți câteva cuvinte de experiența dumneavoastră de jurnalist. Fiind la o manifestare în premieră, am un sentiment straniu că v-ați mai întâlnit. Adică nu vă văd ca și cum ați fost aici pentru prima dată. E ca într-o reuniune de prieteni, iar eu vă știu dinainte. Pentru că, culmea, am predat aproape mai mult de 5 ani la Pitești, la Universitatea Constantin Brăcoveanu. Am fost la Galați, la Universitatea Internațională, într-un proiect european cu VETMED, de înființarea unui studio de radio, de televiziune. Iar la Cluj-Napoca am predat la Facultatea de Ziaristică, când era Ilie Rad, așa, și rector era cel care este acum președintele Academiei. Iar ca stare, e stranie starea.
O carte se citește ușor, mai greu se citește un om. Iar acum, dincolo de faptul că ați scris poeziile într-o carte, ați avut și curajul să vă deschideți în fața noastră. Se vede că dincolo de meserie sunteți de profesie un om deosebit. Și eu m-am trăit toată viața din scris, nu știu să fac altceva. N-am fost decât realizator de emisiuni la radio și la televiziunea română și după aceea am lucrat în învățământ. Stați puțin că mai am niște prieteni. Mi-am dat doctoratul la Academia de Înalte Studii Militare, sunt ofițer în rezervă, dar am cel mai frumos grad, gradul de capitan. Nu mi-am mai dat niciun grad, am lucrat 10 ani în zone de conflict și război, dar pentru că nu m-am dus la ușa lor, nici ei m-au chemat la ușa lor. Ca atare am rămas cu gradul pe care l-am primit. Am făcut armata pe vremea facultății, am primit gradul de locotenent după ce am depus jurământul. Cred că toți cei care au făcut facultatea pe vremea aceea am primit un grad și după ce am făcut Colegiul Național de Apărare în 94, după ce am intrat la doctorat și nu mai vreau de grade. Însă am căpătat o experiență extraordinară, 10 ani în zone de conflict și război. Am făcut Sarajevo, zonele de Bosnia, fost în Somalia, Angola, în Irak, în Afganistan. Sunt niște experiențe și toate filmele. Am pe YouTube doar Somalia, pentru că m-au chemat la la Fundația Nicolae Titulescu și am proiectat filmul și am vorbit. Dar în rest nu sunt decât experiențe din care veneam acasă și vreau să scap de ce am văzut și de ce am auzit. Și mi-a ajutat Dumnezeu, pentru că și eu am 2 copii. Și un băiat și o fată și sunt foarte mândră pentru că, adică eram foarte mândră până acum câteva zile, când m-am avut așa o stare de jenă. Cu câte o prietenă așa, la câteva discrepanții, dai seama, fiind ambasador Uniunii Europene, în Qatar, vorbitor de arabă, ăsta, doctorat în relații internaționale, fiind doctorat, avocat, științe juridice. Măi, și cum era un post de radio, până la urmă am înțeles că e Gruiela, Gronuda, nu știu, un post de radio, nu știu cum îi zice, ceva cu Gherila, ceva așa. Și făcea o bătaie de joc și o persiflare față de aia care și-au dat doctoratul. Că am înghețat. Și eu n-am dat importanță, pentru că probabil că mulți dintre dumneavoastră procedați la fel. Radio sau televizorul este doar un fond de existență, să nu fii singur în casă, să vorbească, să fii... sensibilă cea cu doctoratul. Da, doamnă, și râdeau că Lupu Retnic, cântăreț, Ministerul de Interne, ce zicea acolo, și-a dat doctoratul în turism și nu mai știu ce. Și că Niculina Stoican și-a dat doctoratul în folclor și nu mai știu ce. Și am zis, cum? Asta este. Foarte rare. Dar ce ai cu restul? Și de atunci am stat și mi-am pus așa pe gânduri, Doamne, dar toți și-au dat doctoratul. Toți și-au dat doctoratul. Toți ceva toți. Aveți nici el. Sunt și eu conferențiar universitar, dar n-am mai putut să ajung profesor. Pentru că a venit la mine cineva și mi-a spus, scriu niște articole în isi, misi, pisi. Zice, hai că ți aranjez eu, dar ai vezi câte costă. Zic, cât? Zice, la început 500, mai dai 500 și nu știu, să vedem. Nu m-a interesat. S-au întâmplat și alte lucruri, Filița l-a cunoscut pe soțul meu și l-am pierdut. Dar înțeleg perfect, pentru că eu am scris de la Rici Poconici. Și pentru mine scrisul și poezia, publicat și eu volume de poezie, am multe, câteva din călătoriile mele profesionale, pentru că, de pildă, când am fost cu Adelin Petrișor în Iran, ne-am făcut meseria fiecare, dar ce am trăit și ce am simțit, eu am spus
Una este să fii peregrin în țara morții de la Isfahan, muritoare cum sunt. Adică, dintr-o dată, din titlu, eram două poetese, fără să ne cunoaștem, fără să ne știm, erau două suflete undeva în două lumi, una care se întâlnea într-o lume, cum să spun eu, total ascunsă și la un moment dat chiar într-un fel în psihiatrie se numește, cum să spun eu, felul ăsta în care ești dublat și dedublat, te asculti și te prefaci, da. Și m-am recorit. Așa că vă înțeleg că foarte multe din cărțile mele sunt... Că veni vorba de doamna Mezei. Da, este un om minunat și pot spune că de când este ea, ca director, ca manager al Bibliotecii Metropolitane București, bibliotecarul lucrează cu drag. Tot ce face, face cu drag. Face cu liniște, cu libertate și cu dăruire. Atât pot spune și nu vreau să spun mai mult de doamna Mezei. Da. De toate un om. Exact. Care pasiune în ceea ce face. Da, doamna... Felicit. Mulțumim foarte mult, doamna profesor, pentru intervenția dumneavoastră. Vreau să nu spun că atunci când am invitat-o pe draga prietenă, pe doamna Petruța Veliciu, la acest eveniment, mi-a spus vin cu mare drag, pentru că și eu am scris poezii. Și s-a văzut acest lucru din modul în care ați trăit poezia pe care ați citit-o. Și îmi plac foarte mult și simt, în momentul în care citesc, recit o poezie, eu simt acea emoție, acea plăcere și simt ceea ce scrie, ce vrea să spună. Și îmi place și încă o dată vă mulțumesc că m-ați invitat. Mulțumim și noi, dar vreau să dau cuvântul președintelui Asociației Cadrelor Militare în Rezervă și în retragere din logistica Armatei Române, domnul colonel în rezervă Ion Iacobu. Ne-a onorat cu prezența, ne cunoaște activitatea, să spun așa, a Centrului de Studii și Cercetări Danubiene, cunoaște un pic și din activitatea doamnei Eva Maria Sărvanu. Vă rog frumos, domnul colonel. Da, uite, n-am pregătit un speech. Cel mai bine așa, da. E a doua oară când o văd pe doamna Eva. La Sibiu îi spuneam Eva. Noi am avut o acțiune la Sibiu unde am avut o lansare de carte, de data aceasta autoare doamna profesoară Fifi Repez. Am avut o lansare de carte la care doamna profesoară a invitat-o pe Eva. Asta, nu? Da. Ah, da. Da. Și uitați, pe coordonatele astea s-a închegat așa o anumită relație și am venit cu mare drag când am auzit vocea scriitoarei care m-a invitat personal. La Sibiu vreau să vă spun că am avut câteva discuții cu Eva în care am aflat cu câtă încrâncenare luptă cu moartea. Mi-a prezentat câteva cazuri care m-au înmărmuit. Și cum a reușit să extragă niște copii din ghearele morții și să-i lase lângă părinți și din lupta asta crâncenă la limita vieții și a morții, acum descoperim un om extrem de specific, care îndepărtează moartea de lângă o ființă umană. Iată, găsim o cealaltă latură a ființei, o sensibilitate deosebită, pe care am remarcat-o în versurile astea care le-am auzit aici. Și apoi e o seară extrem de plăcută pentru că, iată, din țara morților am făcut o călătorie în teatrele de operații pe unde a fost doamna profesor. Eu am vreo 16 misiuni în Afganistan, 15 sau nu mai știu. Una de 8 luni. Nu v-am întâlnit acolo, dar am întâlnit mulți alți oameni de radio, jurnaliști. Eu am fost cu Scorpionii Roșii în 2002-2003. Da, atunci s-a... Afganistanul, atunci s-a deschis, da? Cu toate că acum aveți cel mai frumos grad. Secția noastră de activități, vreau să spun, să reamintesc că astăzi, așa o zi importantă, acum 96 de ani, la ora 17, nu? Alo, alo, aici Radio București. Da. Cel care a spus acest cuvânt, aceste cuvinte, este Dragomir Muzescu, un prieten, un apropiat al sorților Mariei și Pierre Curie, despre care am avut, să spun, onoarea
bucuria să prezint la Academia Română 2 sau 3 articole sunt publicate despre Dragomir Curmuzescu. Am pregătit și pentru anul viitor, căci anul viitor va fi o sumă rotundă de la nașterea, 13 martie 1865, Dragomir Curmuzescu. Aș vrea să dau cuvântul unei bune prietene, o numesc bună prietenă pentru că știu eu ce știu, doamna avocat Daniela Tebeșoi. Vă rog câteva cuvinte despre... Cred că nimic nu este întâmplător. Mi s-a părut o femeie dură. Cu toată duritatea ei, în spate, am simțit un om pe care trebuie să-l cunosc. Sunt scorpion. Și cu încrâncenarea și nervul scorpionului am reușit să trec dincolo de acel zid pe care Fifi îl afișează și am găsit un om nemaipomenit. Constat că lângă ea sunt și alți oameni minunați și nu întâmplător cred că mă aflu în seara asta să cunosc atâtea persoane și mai ales pe doamna doctor pe care o ador. Nu v-am văzut, dar simt sufletul dumneavoastră, iar din ceea ce am ascultat aici, cartea aceasta este chiar pentru alinarea sufletelor. Și vă spun din poziția unui om foarte dur. Și am repetat de 3 ori cuvântul dur. Viața n-a fost foarte drăguță cu mine, ca să spun așa, așa încât de fiecare dată, cu fiecare suferință, a trebuit să devin mai zâmbăreață și mai puternică. Ce nu te omoară, te ridică, te întărește. Cu toate astea, sufletul mi-a rămas neschimbat. Ceea ce am văzut aici a fost pomenit pentru mine. Odată spuneam, sunt oameni obișnuiți. Nu, iată-te, sunt medici care tot timpul ce facem? Ne ducem, domnul doctor, vă rugăm, faceți o minune. Și cu toate acestea se întâmplă mine. Vă mulțumesc mult că m-ați invitat. Felicitări pentru tot ceea ce faceți. Mulțumim. Vreau să dau cuvântul unei bune prietene de la Asociația Cadrelor Militare, pentru că sunt și eu membru acolo, doamna profesor. Eu nu cred că vă la acolo grad de general, dar sper că dumneavoastră să vă spre cel de major. Dar de ce, dacă se poate din plutonier să ajungi colonel, de ce să n-ajungi doamna mai colonel? rezervă Monica Stancu să spună câteva cuvinte. Știu că are emoții, însă dumneavoastră a răspuns ca și dumneavoastră, doamna Petruța Vâniciu și doamna avocat Daniela Tebeșoi. A răspuns da, fără să dau prea multe explicații. Vă rog. Am cunoscut, este a doua oară când mă întâlnesc cu doamna Eva. Am cunoscut-o la Sibiu, când când a fost lansarea de carte dumneavoastră. Și este o onoare pentru mine să fiu prezentă și am venit cu mare, mare drag. Mulțumim tare mult. Știu că doamna Monica, doamna nu a reușit. Am promis că vine, dar asta este. Doamna profesor, vă rog și pe dumneavoastră, îmi cer iertare că nu am reținut numele, vă rog să vă prezentați și să spuneți câteva cuvinte. Am pe malul mării, 20 de ani pe malul Dunării, dar prima amintire despre Galați o am alături de Alexandru Piru, de profesorul nostru de la facultate. Am mers să primim repartițiile în învățământ. Și așa, acolo am aflat că am fost repartizată într-un orășel pe malul Dunării. La 4 și un sfert mă trezeam, la 5 și un sfert era trenul și la 7 și un sfert coboram în gară și mă duceam la liceul din Cernavodă. Acolo am predat 20 de ani. Viața n-a fost tocmai ușoară. 2 ani de zile am fost urmărită pe tren de un tânăr care voia să-și petreacă viața cu mine. Această viață s-a petrecut în timp de 52 de ani până acum 3 ani împreună. Am stat 6 ani în 3 locuri diferite, dar ne-am adunat în 90 și pentru că trebuia să dăm copiii la facultate, pentru că în Constanța nu era universitate. S-a instituit după, prin 91, 92, așa, după 90 încolo.
Și am venit aici, fiica mea a terminat medicina, așa că am o legătură foarte specială cu doamna și o înțeleg foarte mult, fiindcă și fiica mea are același temperament, aceeași logică și este foarte analitică și foarte... În schimb are o sensibilitate și o bunătate în asemenea versuri. Toată viața am predat și literatură, și proză, și poezie. Când am dat examen, am dat concurs și aveam de ales între Lazar Cincai și Creanga și întreb Eminescu unde-i? Zice, păi n-avem. Cum adică capitală fără Eminescu nu se poate. Și atunci am pornit să înființăm liceul. Ne-a dat afară ministrul Șora de atâtea ori, ne-a făcut moieri pisăloage, cum a vrut el. Noi n-am renunțat. Eu cu o colegă de-a mea am intrat cel puțin o dată de 2 ori pe săptămână în audiență. Și până la urmă am reușit să înființăm liceul prin munca noastră serioasă și neașteptând completări materiale și alte gesturi, pentru că totul făceam numai din suflet și cu conștiință profesională, pentru că limba română e cea mai frumoasă limbă. Au descoperit acum lingviștii din toată lumea că limba dacogeților este mama tuturor limbilor romanice, nu limba latină pe care am predat-o o viață, crezând că de fapt a fost o limbă artificială, o limbă creată de savanții din Roma pentru a demonstra că toate limbile de origine latină, romanice, se trag din limba latină. Aflați că am luptat în revista școlii, am luptat prestigiu, să ia copiii, făceam în fiecare sâmbătă, nu se mai făceau ore, dar eu făceam meditații copiii care mergeau la Olimpiade și cu copiii care nu aveau posibilități materiale și atunci le acordam meditații gratis. Toată lumea îmi zicea că eu trebuie să fac lucrul ăsta, că așa mi-e în fire. Am zis, de la 14 ani, rămânând fără tată, am luptat tot timpul să iau bursă, să învăț și, într-adevăr, între 90 și 93 mi-am dat și eu doctoratul, da. Nu trebuie să fie asta nu e o laudă. Pentru că cei de la preuniversitar consideră că e gradul 1. Dacă nu ai activitate la universitate, eu am avut toată viața probleme cu dosarul pe vremea comuniștilor, pentru că bunicul meu a fost țăran înstărit. Și acum la bătrânețe am și eu 6 hectare, că, Doamne, am ajuns moștereasă la bătrânețe. Vă dați seama ce ironie. Dar bineînțeles că cum vin câteva mii de lei, eu le trimit la copii. Și fata, v-am spus, e medic și a trecut prin multe încercări și multe greutăți și are 3 băieți și i-a educat exact cum am educat și noi, în cinste, corectitudine, credință și fără compromisuri și fără să... Trebuie să existe respect de sine ca să te respecte ceilalți. Și să te porți ca un om cu demnitate și cu patriotism, cu dragoste nemânjită și neîntinată de bani și de partea materială. De aceea toți ziceau că, da, uite, Simion, uite ce face. Face program artistic, da. Îl pregăteam din septembrie până pe 15 ianuarie. Pe 15 ianuarie făceam un montaj literar muzical care se numea Dor de Eminescu. Și invitam pe Tudor Gheorghe, pe Grigore Vieru, pe Aldea Teodorovici, tot felul de personalități din cultură. Și ziceau, nimeni nu știa cine e în spatele elevilor. Deci acest lucru se derula exact așa, versuri, muzică, grupuri vocale, toate până la sfârșit. După vreo 4, 5, 6 ani, așa, Tudor Gheorghe a zis, eu nu mai plec până nu aflu și eu cine muncește atâta ca să facă programul ăsta. Pentru că toate versurile aveau legătură, continuitate, aveau cursivitate, trebuiau gândite, trebuiau bine făcute și recitate cu atâta suflet și toate astea au făcut ca să fie recunoscut liceul și să devină colegiu. Altfel, toată lumea zicea că de ce nu vrea să
nu îi plac funcțiile, nu îi place să facă... Nu m-a interesat nici măcar șefă de catedră. Am lăsat pe altcineva să se ocupe de partea funcțională, așa, și m-am ocupat efectiv de elevi, de revista școlii și de toate, pentru că vreau neapărat ca Liceul Eminescu să fie, într-adevăr, demn de numele acestui mare poet care ne reprezintă pe noi în lume și pentru care îi vom fi datori toată viața, pentru că versurile lui sunt într-adevăr un model de creativitate, de filozofie, de trăire excepțională și întotdeauna, indiferent cum aș fi simțit ieri și azi și chiar dacă puteam să mor și pe stradă de criză de inimă, am zis, de la această activitate nu pot să lipsesc pentru că sufletul meu e închinat poeziei, literaturii și oamenilor care simt și care trăiesc și care scriu versuri pentru sufletul nostru. De aceea n-am știut din toate persoanele care au, că dacă când am intrat, n-am știut că dumneavoastră sunteți persoana pe care eu n-am să uit niciodată această seară minunată. Îmi cer scuze că v-am spus momente din viața mea, dar v-am vrut să spun că toată viața le-am dedicat-o poeziei și chiar dacă am cântat 20 de ani în corul Chirescu, chiar dacă am fost toată viața în schimb, și, doamnele, știu că citesc 3-4 cărți pe săptămână, că pictez, că desenez, că am un băiat sculptor la Patriarhie care sculptează catapetesme și care a ridicat... Câți ani aveți, iertați-mă? Câți ani am eu? 78. Despre energie ce vorbeam. Da, și acum să rugăm pe doamna. Eu mă străduiesc să mă descurc singură, să nu fie o povară pentru fiica mea care a suferit o operație de 7-8 ore și care a trebuit să se pensioneze medical. Acum să vedem cum o putea supraviețui și ea e o luptătoare și băiatul s-a mutat din București, că era aerul prea poluat și nu putea să respire și atunci aveam un singur copil, că stătea la noi în apartament. Și noi l-am ajutat și a cumpărat-o, în 2 ani jumătate și-a renovat o casă în apropiere de Curtea de Argeș și stă în aerul la curat și au mai venit încă, și are 4 copii, 3 fete și un băiat. Mi-aduc aminte cât s-a rugat el la Sfântul Antim, pentru că acolo a avut atelierul la Sfântul Antim, cât se ruga el la Sfântul Antim să aibă și el un băiat, să-i pună numele Antim. Și iată că Sfântul l-a ajutat să are un băiat pe care îl cheamă Antim și care e foarte curajos și foarte credincios și foarte... Soțul meu citea numai literatură patristică. Deși era inginer horticol și a condus 2 secții la Institutul de Cercetări horticole, a avut 175 sau 195 de hectare de vie în Dobrogea. Deci acolo, la Cernavodă, la 3 km de oraș, avea o fermă, a terasat toate dealurile alea și a pus pom fructifer și trandafiri și flori și toată lumea credea că acolo e sera orașului. Nu! Omul sfințește locul. Atât de mult muncea, la 4:30 în fiecare dimineață se trezea, la 5 și ceva pleca de acasă, 3-4 km făcea pe jos, ajungea la fermă și până seara la 9-10 muncea în continuu. Și ziceai că asta e premieră. Da, într-adevăr. Doamna profesor, omul sfințește locul. Microfonul ăsta invisibil pe care îl avem, să-l mutăm la Pitești. La Pitești. Și vă rog... Trebuie să intrați puțin la Mă numesc Nicolae Badiu. De ce există un revin? Pentru că eu chiar sunt editor, între altele. Sunt și publicist și scriitor și realizator TV. O doamnă la Brâncoveanu, dacă ați predat, cunoașteți Piteștiul, televiziuni locale. De ce spun asta foarte pe fugă? Nu să-mi fac eu CV-ul cum extins, cum se poate obișnui la astfel de întâlniri, ci pentru a ști cine vă vorbește. Nicolae Badiu. Am încercat să descoper rapid pe Eva, autoarea, răsfoind cartea,
și fiind foarte atent la atmosferă, la ce se întâmplă. Și începe aleatoriu cu o constatare. Văd că Eva, dincolo de specialitatea de neurologie, are cu siguranță o competență nativă de psihanalist, de psihoterapeut, cu o răbdare puternică, urmărește, cu o generozitate deosebită, ascultă pe oricine, oricum, în orice situație. Lucru mai rar întâlnit, eu unul nu sunt capabil de așa ceva. Știindu-mă pe mine, apreciez, observ cu ușurință ce poate face altcineva. Eva, ce observ? Deci este un neurolog, înainte de toate, mediprimar, cu doctorat, cu funcție universitară, cu activitate serioasă, deci puterea acțiunii nu e aproape de pensie mare destul, nu e nicio puștoaică, dar mintea este de puștoaică. Ba chiar aici, în zona asta, ca să mă înțelegeți puțin, am vrut să ajung întâmplător am ajuns, are un soi, cum ar zice medicii, mai ales psihologii de ADHD. Ea știe să mă înțeleagă corect, că nu este ca nu ceva de rău. Nu poate să stea locului. Ea trebuie să înceapă, s-a văzut din CV, o facultate de umanistă de un fel sau de altul. Nu se potorește la același timp și a terminat, că dacă e doctoral, de doctor, nu e doctorant. Deci a încheiat asta, studiile și totuși nu poate sta locului. Trebuie să mai facă ceva. Să mai scrie o poezie, să mai, în sensul ăsta. ADHD-istă, să numesc, nu poate sta locului. Vine de la Galați, să urcă mașina să vină până aici într-o întâlnire impresionantă aici, foarte scurtă, în care fiecare își pune păsul. Știți că japonezii plătesc pentru a fi ascultați. Aici a venit ea cu generozitate și a creat un cadru în care să-și pună fiecare păsul, fără nicio problemă. Și ea nu se supără. Eu m-aș fi supărat, apropo. Bun. Și a scris o carte. Deci, acum, în calitatea mea de editor, cu experiența pe care o am, observ din prima, un profesional ăsta zice, băi, stângăcie. Ai pus o copertă cu ilustrație. Ok, este interesant să ne duce în țara moților, dar ai lăsat ultima coperta goală, când puteai să te vedem pe tine cu o poză, cu o vorbă despre tine ca autor, cum se practică, sau măcar o altă ilustrație, n-a făcut-o. Nu e vorba de o stângăcie. Din ce observi din poezie și din ce urmăresc profilul, este vorba de o modestie, eu aș numit-o, nu-i brutal, spus o simplitate frumoasă. Este o simplitate, o curățenie. Nu i-a păsat. Pentru că ea nu vrea să fie poetă. Nu vrea să fie nici scriitoare. Se întâmplă să fie pentru că nu are stare. Însă dacă tot scrie, ce observ? Am editat și o poezie, nu scriu poezie, eu fac publicistică, eseistică, ca scriitor. Însă am făcut ceva critici, cronici, literare la poezii. Nu foarte multe cât să spun că sunt un expert în domeniu. Însă atâta cât mă pricep și am văzut, nu e rea poezia. Da? Nu este rea, aveți dreptate. Și ce mi-a atras atenția din ce am răsfoit aici, în mod deosebit, ca să intru acum și pe detalii, pe concret, că vorbim despre Eva, nu? Că așa că veți face la un eveniment ca ăsta, să vorbim despre autor. M-am dus, iar ce descoper, din titlu, Moartea ne face cu mâna. Medicul din ea, ce are în subconștient, a scos poezia, de departe, cred că e cea mai bună. Nu căusim cu ușurință peste tot lirismul, îndeopște căutat de critici clasici într-o poezie. Că nici nu ne trebuie neapărat. Cu toate că am să vă spun că am găsit și lirism. Însă Moartea ne face cu mâna, dintr-un capăt până în altul al poeziei, totul se leagă, vă rog să o citiți. Uite, putem încheia în felul ăsta cu cineva care, uite, domnișoara, doamna, cine citește, să vedeți la ce m-am referit. Este o poezie excepțională, care, repet, este emanată din ce a adunat ea în subconștientul ăla ei de medic. Da? Și a pus pe versuri destul de reușite. Și văd că e dedicată lui Ionuț David, nu știu cine o fi, dar e impresionant, îl dedică cuiva, un copil, un bărbat, cine o fi. Pe curioși de obicei când faceți o dedicație, cui? Este nepotul meu nenăscut.
Cum? Nepotul meu nenăscut. A fost copilul Și a fost dat un nume? A fost, n-am apucat să fie botezat, a fost cu o malformație severă. Sunt Edward, prima sarcină a fiicei mele și a fost o mare traumă pentru familia noastră și am depășit-o cu ajutorul site-ului, că iată că și... Da, interesant ce spui, iată, ceea ce am bănuit și confirmă, e clar, mi-a ajutat copiii nenăscuți care ajung... Eva trăiește în spații cosmice neidentificate de noi curent, însă ea se duce acolo și trăiește temir unde pare foarte, pare, cum să spun eu, cum zicem noi în popor, că e cam dus, așa e, cam... Nu! Trebuie să fie atent la ea, că e foarte atent, ea e foarte ok, știe să calce bine, însă trăiește totuși în niște spații, le numesc cosmice, pe care noi nu sunt la îndemâna oricui. Uite cum gândește, cum pune problema. Foarte interesant. Și am zis că vă duc și la Liris, din ce am descoperit eu, în Durerea, o poezie scurtă și unde găsim poezie curată, e adevărat. Aici, în Durerea. Dar oricum, ea are poezie mare, ce să spun, o felicit pentru tot ce face. Interesant și modul în care a așezat aici, fără pretenții de grafică, niște poze la sfârșit. E generoasă, iubitoare, deci femeia asta își pune sufletul într-un altar, apropo de tot într-un spațiu cosmic, acolo pentru oricine, în orice domeniu. E un studiu de caz pentru medicină și pentru psihologi de ăștia, în psihanaliză și modul în care comunică și caută să descopere, făcând studii de comunicare, dar ea comunică cel mai bine într-un alt limbaj, dincolo de ce studiile pe care le-a absolvit sau nu, comunică în altfel. E foarte greu să intri în comunicarea ei. E interesant, e un om special. Mă bucur că am cunoscut aici și atmosfera asta m-a făcut să vă vorbesc, nu prea vorbesc. În general, fug, tac, îmi văd de treaba mea aici. Dar m-ați făcut să vorbesc cu Eva, m-a făcut să vorbesc, pentru că așa e firesc, repet, la un eveniment ca asta trebuie să vorbești despre carte, despre conținut, sau dacă nu știi și nu poți să pătrunzi repede, despre autor. Insist ca editor la treaba asta, că așa trebuie să facem. Și atunci să lăsăm autorul să citească poezia? Nu știu, asta v-am dat să faceți ce vreți. Eu am dat un... Poate o auzim pe doamna Eva citind poezia. Citim poeziile. O poezie cu moartea face cu mâna. Moartea ne face cu mâna la 80. La 80, pe din asta este de departe. Eu am trecut în mai multe. Dar să vedeți de ce m-am oprit aici. Scrisă de un medic. Moartea ne face cu mâna. Și apoi Durerea, care e o poezie foarte plăcută și spune multe în câteva rânduri. Moartea ne face cu mâna, de Ionuț David. Inima cu trei cămăruțe, ca la brostițe, un creier delicat și strivit, o mână fragilă ca la pitici. Un zâmbet care nu stă să vină, diagnosticele cad, rotindu-se amețitoare ca niște vulghie, pe răfrând-mi timpanele, pornind vijelia, moartea ne face de două ori cu ochiul să vin sau să nu vin. În lumea aceasta nu vreau să vă văd. Am tras concluzia, de asta cu îngerii îmi voi sălba zilele. Îmi voi împărți orele, îmi voi zâmbi grijile, prea încordat sunteți. Cum puteți să vă amintiți de un înger dacă nu l-ați văzut? Sunt o idee, nu am fost niciodată lui. Dacă nu ne spunea, vedeți și bine că am întrebat-o, ce simtă, vezi, jurnalistul din mine, doamne, că am întrebat-o cui i-a dedicat, asta nu, eu am întrebat-o. Și ce bine că ne-a spus cui i-a dedicat, și înțelegem ce a vrut să spună, dar ce bine a spus, nu? Și este fantastic, chiar s-a fost cuplată la acest, ce să spun, din biologic, că s-a întâmplat, că n-a ieșit, a reușit cu câteva versuri să ne ducă într-o sferă, nu știu, dincolo de biologie spirituală excepțională. Excepțională. Și totuși vorbește despre diagnostice, deci, da, ca un medic, da? În lumea aceasta nu vreau să vă văd. E impresionant. Hai să vedem și Durerea, ce v-am propus. Durerea ca o iarbă tăioasă, durerea învăluită într-o privire duioasă, durerea cu trenă ca o mimoză, umitoare și demnă, se impune
Prin iarbă, prin munte, sunete, cuvânt, durerea strigă și urlă. Aici sus. Nu numai doctor. Asta este clar pentru toată lumea. Poftiți? Este clar pentru toată lumea. Deci asta, na, mă rog, m-ați provocat. M-a provocat Eva, că am un suflet excepțional, clar. O seară cu poezie. O seară în care toată lumea și-a deschis, cum s-ar spune, sufletul. Și, cum a spus și domnul, până la urmă, a prins curaj și... Ușor, eu sunt și ușor cinic, așa poate putea spune. Dar, mă rog, cineva mi-a spus, stai cu minte, nu ești cinic, ești doar lucid. Apropo de să mă scuz cumva de micile înțepături. Să lăsăm înțepăturile pentru altă întrunire, să spunem. Poate acolo dezvăluim alte înțepături. Nu, e foarte regulă tot. Dar vă mulțumim foarte frumos. Dumneavoastră pentru cuvintele frumoase. Am învățat, sincer, mărturisesc, acum câteva lecții învățate, cum se spune la noi în armată. Eu încă sunt în rezervă. Trebuie să menționez, așa pe ultima 100 de metri, alături de noi este și domnul colonel dr. Marian Ștefan Zaharia. Îi mulțumesc frumos pentru prezență, bucureștean din sectorul 5 și nu a știut unde este filiala. Se mai întâmplă, dar prezența dumneavoastră este o bucurie pentru noi și sunt convinsă că discuțiile informale care vor avea loc o să descopere puncte comune cu fiecare dintre cei prezenți aici. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezență. Eu sunt comunicator de bază și aici am experiență chiar expertiză. Dacă pot să spun, să mă dau mare, dar nu de asta ca să lămurim. Sunt comunicator, sunt cel care am înființat primul birou de PR după armată, la uzinele Dacia, unde am fost director de comunicare. Așa, Dacia Renault, și acolo am făcut comunicare, la greu, și întrebare, că acum, că sunt și jurnalist, de unde atâția militari? Că sunt prietenii noastre și... Pentru că iubesc poezia și pentru că doamna Eva Maria Sălvanu a fost alături de noi, alături de Asociația Cadrelor Militare în rezervă, atunci când în august, pe 14 august anul acesta, am avut o lansare a unei cărți care este dedicată unui general din armata română, generalul cotonent dr. medic Alexandru Augustin. A fost șeful direcției medicale a Ministerului Apărării Naționale, a trecut în rezervă în 1975, a decedat în 1995, o figură, o personalitate, îmi cer iertare pentru figură, o personalitate a armatei române, o personalitate a țării noastre care nu trebuia lăsată cumva uitată doar în dosar. Și împreună cu colegii mei, cu domnul Ion Râșnoveanu și cu domnul colonel în retragere Gabriel Stroiră, l-am adus, să spun, la viață. Și aici au vorbit despre domnul general, eu îl simt aproape de mine, au vorbit domnul profesor universitar dr. Constantin Dulcan, au vorbit domnul profesor universitar dr. Augustin Mihai, au vorbit verișoarele care încă mai sunt în viață, așa că de acolo legătura cu armata, cu doamna Eva Maria Sălvanu. Și să știți că doamna a absolvit masterul de relații internaționale și studii europene. Comunicarea cred că o are în dumneavoastră. Am în portofoliu editurii mele o carte scrisă de generalul Angheloiu, dacă cineva știe numele ăsta de bucureștean, post-mortem, familia m-a rugat să-i public o carte. Generalul Angheloiu. Sunt și eu. Așa că, uitați, descoperim un punct comun, poate viitorul... Da, Constantin, Dumitru Constantin Dulcan, sigur, este și el militar la bază și neuropsihiatru, înainte de a fi scriitor. Da, ca scriitor, cum spunea Constantin Bălăceanu, Tolnici, că e mai bun scriitor decât cum sunt ei răutăcioși între ei ca să învioreze atmosfera, în fine. Vă mulțumim tare mult pentru cuvintele frumoase și sperăm că veți mai fi alături. Și de ce nu, dacă domnul colonel a făcut invitația doamnei de a deveni membru al asociației, poate și dumneavoastră vă alăturați Asociației Cadrelor Militare de Logistică. Ne cunoaște, vom vedea. Așa sunt. Sigur. Da? Să știți că noi mai avem, eu cu colegii din asociație, nu și colegul Marian, care este încă în activitate, mai avem o chestie comună. Eu cu asociația am făcut un protocol și colaborez foarte, foarte bine cu un club de dans.
Și ne găsim de 2 ori pe săptămână la dans, eu un pic mai des, pentru că, să zic, am trecut la un nivel următor, așa merg și la competiții. Dar noi ne găsim de 2 ori pe săptămână la dans și în seara asta mergem. Avem fiica mea care este medic, tocmai și-a dat examen de specialitate atenuare rezidențiatul săptămâna trecută. Mulțumesc că este și dansatoare și are și o școală de dans în București. Da. Adică știu ce înseamnă, foarte bine, sigur că dansul. Da, în fine, să avem timp zic că eu vă propun să rămână timp să le dea câte un autograf și cu vorbele vorba lui Nikita Stănescu, care a fost pus să ia o dată cuvântul, poate știți, poate aflați dacă nu să vă mai amuzi cu ceva, a fost pus să ia cuvântul așa după ședința asta lungă și a zice, eu nu mai am ce să vă spun închei pentru că trebuie să ne rămână și timp de băut. Așa că eu propun să ne dea autograful și să facem și partea elaltă cum se cuvine. Sigur, dar înainte să primească florile în aplauzele. Da, și felicitări pentru tot ceea ce faceți, pentru că aduceți cartea atât de aproape de inimile familiilor din cartierul dumneavoastră, ceea ce înseamnă foarte mult. Aduceți lumină și educație și acesta este cel mai mare lucru, pentru că generația de astăzi va fi forța noastră de mâine. Da, mulțumim frumos!